Salutare la toată lumea, eu sunt Luca și bine v-am găsit la un nou episod de Bedwars. Aici suntem cu Cosmin. Salut! Și nu uitați că dacă mai doriți episoade să apăsați pe butonul de like. Și să scrieți în comentarii ce jocuri ar trebui să mai facem pe canal. Hai să dăm raj. Eu cu 4 gold așteptând. Pare. Hopa! What? Gata, nu mai e. Eu înțeleg Omul noob unde, că nu cum. omul noob că n-a spart patul. N-a spart. Omul noob că n-a spart patul. Păi nu, că el a vrut să se lupte cu mine, știi? El e badass. Dar mai întâi cu mine, gen, omul s-a dus strict pe... Bă, e pe pod! Bă! Bă, bine că-l vezi. Hopa. Gata. Două hituri ce mă aruncă în void. Gata. Omul nu joacă pe... Nu, omul nu joacă pe 1v1. El joacă ținând... El știe că mă aruncă void. Omul se bazează că stă cineva la bază și el vine să atace, El- știi? Da. Și schema asta nu e ok, Hai, man. frate, nu mai stă nimeni. Nu mai stă nimeni. Hai să vedem. Au endstone pe pat. Mulțumesc că faceți sport minunat. Și faceți sport. Da, ai unelte sau un TNT ceva? Da, am unelte. Ia uite ce nobie, ia uite ce nobie, ia uite ce nobie. Bagă TNT-ul ăla. What? N-am TNT, aia zi. Aia zi. What? Dă și mie aici 4 gold. Ai luat tu? Nu. Dar am un pickaxe, deci ok. Păi și eu am Faci pickaxe. un pic. Și eu am pickaxe. Și vine și aqua pe ei. Stai puțin că e destul un pickaxe, că vine aqua pe ei. Bam. Gata, fratele. Ăsta e level 1, gen. Tipul e level 1? Gata, Hop. dus. Bun, papa, pe echipă. Hopa. Hai și pe aqua acum. Acum. Da, mie că vine blue pe noi. Sau Lasă-mă nu. blue, hai pe aqua. Dar n-am... Ai tu Da, TNT-ul? nu am TNT, dar am unelte. Eu am uneltele bune. What? Cerici a avut? N-avea cum să dea atât. Hopa. Dacă îmi iau TNT. Gata. Le-am memat patul. E bine. Le-ai memat patul. Bă, dar sună mai bine că să zic că le-am spart patul. El după aia se interpretează greșit când spui că ai spart patul. Dar mai bine spune le-am memat patul. L-am aruncat în voi, dar am picat și eu. Aia e. Riscurile meseriei. Hai pe celălalt. Vreau să mergem pe blue, că par mai nobi. Hai și pe blue după. Hopa. Îi luăm pe toți așa foarte. Omul meu s-a ascuns. Omul este atât de bun încât s-a ascuns. Acum trebuie să aflu și unde. Ia dă-i trec. Blue face drum spre noi. Treci încoa. Ne-l căutăm. What? Știu unde e. Bine, L-au dat lasă de gol ăștia, shopkeeperii. Eu zic să vin coace, că vin amândoi pe noi. În bază, l-am văzut personal. E în spatele bezei. Bine, atunci Apără, te rog eu, până ajung apără. Încerc să apăr, dar dacă vin amândoi și Apără. dacă vin amândoi și mă omoară, n-am ce să mai fac. Nu, că fac bridge încet, ăia fac bridge încet. E bine că l-am văzut pe Aqua, știu, are bază cum făceam noi când ne ascundeam. Serios? Da, pare bază, gen eu. Am L-au dat de înțeles. shopkeeperii, Vezi că ăștia de la... Vezi că sunt amândoi. Bine că ai venit. E doar unul? Hopa, man. Ce rici are omul de dă? Bă, și ce... What? 2 hituri. Nu mai mult. Și nici mai puțin. Este. Frate, și uite-l pe ăla de la Aqua, cum a scăpat. Du-te, bă, unde e ăsta de la Aqua? Du-te, bă! Uite-te, dă-i teleporter la Aqua. Să vezi unde era, că l-am văzut. Du-te, Păi. bă! Cum a ajuns acolo, man?
Ne facem aici frumos cu 7. Bun, stai, deci este iară mapa infect. Am revenit. Este iară mapa asta infectată. Și problema este că White vrea să facă speed bridge, dar s-a dus. Omul e breed diferent, omul e bun, ce știți voi. Să rămână de gold. Și bag aici niște blocuri pentru când o să fie nevoie de blocuri. Faci tu drum? Hai mă, man, măcar fă și tu patul ăsta, acoperă-l cum trebuie. Omului chiar iese să facă uneori speed bridge. Da, mai cade el în void, că da, astea, dar astea sunt chestii minore. Hai mă. Bă. Omul a jucat-o bine. A zis să mă bată, dar nu e ieșit. Aia a fost faza. Hai mă, sparge-l acum. N-are nimic pe pat, nu nimic. Și omul e și solo. Omul e solo. Ai solo? Da, e solo. De ce crezi că a venit pe noi? Hai mă. Hai bă. Bă, nu, lasă puțin. Pentru mimuri. Lasă-mă mimurile. Lasă puțin. Frate, cum l-a știi ce a zis omul? A zis please, gen, că nu vrea să-l omorăm. Păi și ce-mi pasă mie, că n-a vrut omul să-l omorâm. El a venit pe noi să ne omoare și acum eu să Nu, am milă de fac el. memuri cu ei. Nu la caca, fac memuri cu el. Îi dau din cap că da, te fac. Săracul. Bam. Ce GG, frate? Pare rău, eu nu scot filmul. Nu pot filma acum. Nu m-ai deranjat. Eu l-am spart totul. Super. Ești mort. Da. La ăștia, la aqua? Super. Dacă știi ce claci am făcut. Ce clas faci, man? Uite-te la baza lui Aqua. Dar nu e. Baza lui Aqua nu mai este, că le spar patul. Nu, păi vreau să eu omor. A venit Aqua pe noi. Ăla unul de la Aqua a venit? Nu știu cât sunt, avem tu. Eu l-am omorât pe ăsta? Gata. Păi l-am omorât și eu pe celălalt, gata. Da. Frumos. Gata, hai să încheiem discuția asta, că oricum, sau, nu știu, oricum, meciul ăsta a fost compromis. Și Blue sunt ambii full iron. Full diamant, vreau să zic. Îl spamez cu fireball-ul, că n-am ce fac. Ia, hai să-l văd într-un meci 1v1. Într-un meci 1v1 e puișul. Nu e așa de bun, că îl țin în combo, nu e așa de bun, numai că are el protecție. Da, că vin eu. Ai, noroc. Ce faci? Acolo eram. Poate? Hopa! Bă! Era draconul nostru! Serios? Care ne-a atacat. Vă mulțumim! Hai să preparăm. Reparăm, bă, constructorul. Nu mai Se e repară, nevoie cum să orice se reparăm. repară, orice se repară, orice se repară. Bă, dar nu te pripi, că poate vin ăștia acum, gen, cred că cu invizibilitate și cu chestii, gen. Facem bareu, dar eu am dat... Vezi că e dragon, dar nu pot să dau în el. Eu trebuie să-l lovești cu ce. Eu spamez așa. Habanul, fii atent ce fac. Bun? Nu pot să dau în el. Sunt blocat! Iară! What cum arată? Nu mai vreau. De ce doar baza noastră? Nu mai au cum ăștia să vină pe pod. Gata, s-a terminat. Dacă n-au Ender, poate n-au nimic. Gata, unul Asta acasă. cât eu văd. Super. Să ne pregătim GG-urile. Și tot noi câștigăm. Pentru că... What? Am dat în el. Și eu. Stai, bă.
Mai au Bă, ai pus chestul! Băi, bă, mișcă-te! Stai. Stai, gata. Băi, tu stai, ok, credeam că e de la mine, cam la... L-am dat în el. What? Mamă, frate. Săracul villager, uite-te aici, săracul. Săracul om, că el stă în aer. El stă în aer. Nu stă. Ba da, stă, uite. Uite A, că stă. ăsta da. Ăsta plutește. Luca! Dacă dai în el, îl gonești. Am reușit să-i dau cu arcul și l-am gonit. Asta facem. N-ai cum să spargi, nu sincer, la norocul. Așa, deci mai este... Uite-te și spunem dacă... Dragon! L-am întors, vezi? Mhm. Super. Așa facem de acum. Bă, serios, eu am trec pe ăsta, nu? Stai să-mi dau trec chiar, să arate exact. Distance, da, nu e aici. Ok, deci dacă mor, pierd abilitate. Spider. Stai. Fii atent. Stai. Nu te arunca. Am făcut să-i claci, dar nu ai cum să pui blocul acolo. Ia stai, ia așteaptă, ia stai. Stai să vedem ce sunt. Nu, că dau pe... Gigi? Aia a fost. Cam asta a fost episodul de Minecraft, oameni buni. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați pe buton de like, pe cel de share și pe cel de subscribe. Eu am fost Luca, celălalt a fost Cosmin și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!